Bun găsit, prieteni! Suntem la interviurile TVR Sport Special cu un invitat special, unul dintre cei mai puternici luptători din kickboxing. Ne va introduce în această lume dură în care doar marile caractere reușesc. Salut, Andrei Stoica! Salut, salut, Narcis, și mulțumesc de invitație! Mă bucur să fiu alături de voi! Mie îmi pare bine că ești în regulă și trebuie să te întreb, pentru că așa încep cu orice invitat pe care l-am avut aici, dacă familia și tu, dacă sunteți bine și totul e regulă în aceste vremuri urâte pe care le trăim, din păcate. Da, Narcis, vă mulțumesc de întrebare și mă bucur că sunteți îngrijorați de starea mea și a familiei mele. Noi suntem bine, vă mulțumesc că ne încearcă vremuri grele, e adevărat, dar încercăm să rămânem optimiști și să ne facem viața mai ușoară așa în autoizolare. Mă bucur să aud asta. Hai să începem să discutăm și despre sportul ăsta formidabil. Andrei, în primul rând, aș vrea să spui cum explici tu ascensiunea acestui sport în România față de alte sporturi de contact. Pentru că am fost la numeroase competiții, nu numai de kickboxing, de box, de exemplu, sau alte sporturi de contact și am văzut săli goale unde nu se plăteau bilete. Iar la voi, chiar dacă se puneau în vânzare bilete, ei bine, am văzut săli în care nu mai aveai loc să mai vinzi un scaun acolo. Da, și eu mă bucur că a luat o asemenea amploare acest sport. Păi, dacă stăm bine să ne uităm, este un sport frumos, spectaculos, exploziv și televiziunile au reușit să construiască eroi. Și oamenii vin să ne vadă pentru că am reușit să facem performanță în acest sport frumos, deopotrivă, și cum am spus, televiziunile ne-au creat ca pe niște eroi, așa că promotorii au reușit să umple sălile cu noi. E adevărat, avem și modele frumoase în kickboxing și exemple de urmat. Mă bucur că de fiecare dată umplem sălile. Da, asta este un lucru foarte frumos. Dar aș vrea să mă explici cât de mică este diferența de la eroul care câștigă și care este creditat, mă rog, cu premii excepționale și toate luminile acelea și luminile rampe care cad pe voi, și cât de aproape poate fi declinul într-un sport în care o secundă de neatenție îți poate aduce o cădere urâtă. Iartă-mă, dar cred că s-a întrerupt un pic. Ai cum să repeți întrebarea? Da, de la sigur că da. Mă auzi acum, da? Spune-mi, da, te rog, da. În sportul ăsta toată lumea vede marele câștigător, când ți se ridică brațul, luminile, toți se gândesc la premiile în bani, dar cât de aproape de această parte spectaculoasă poate fi o cădere, pentru că aici un singur pumn poate distruge totul. Cât de periculoasă e meseria asta până la urmă? Este foarte periculoasă. Eu personal încerc să nu mă gândesc foarte mult la declin sau la riscurile pe care mi le asum când intru în ring. E adevărat, în ring acolo o mică secundă, o sutime de secundă își poate spune cuvântul. Trebuie să fii mereu atent și în ring și în viața de zi cu zi. Hai să o luăm puțin mai din față. Când a început totul? Pentru că tu vii dintr-o familie în care am înțeles că și au mai fost sportivi din lupte de contact. Când a început totul pentru tine? Pentru mine a început încă din copilărie. Eram un fan al sporturilor de contact și al filmelor de acțiune. Cum am spus-o în nenumărate rânduri, eu, pentru mine la început idol a fost Jean-Claude Van Damme. Îl admiram ca actor și îmi doream și eu să ajung să pot să practic un sport de contact și să ajung să pot să fac tot felul de scheme, să fiu un idol, să fiu un exemplu pentru generațiile care urmează. Deci pentru mine a început în copilărie cu fratele meu. Ne antrenam amândoi în casă. Ne luptam, ne jucam și după, când am crescut, ne-am îndreptat către o sală de sport unde am putut să ne fructificăm talentul. Ai început cu kickboxing-ul sau te-ai dus întâi spre alte sporturi? No, prima oară am făcut judo, vreo 2 ani de zile, a fost una dintre primele mele pasiuni. Și după văzând ce amploare ia kickboxing-ul și eu fiind un pasionat,
am luat-o pe calea kickboxing-ului. Ai un palmares foarte frumos. Mă rog, cel oficial, undeva peste 50 de victorii, sunt și 12 înfrângeri, dar multe dintre aceste victorii sunt prin knockout. De unde și numele tău de ring, Mr. Knockout. Sunt 29 de meciuri în care ți-ai terminat adversarul înainte de finalul partidei. Cum se creează knockout-urile astea? Sunt niște lovituri întâmplătoare sau uneori ai grijă să-ți creezi knockout-ul printr-o serie de lovituri, printr-o pregătire mai atentă puțin? În timpul meciului, evident. Cum gândești tu acolo în ring? Narcis, în primul rând vine totul de la gândire. Cum urci acolo în ring și ce gândești? Eu îmi doresc foarte mult să termin adversarii înainte de limită. În primul rând să scap de toată presiunea aia care e acolo în ring. Și în al doilea rând, dorința de a câștiga, de a fi la sfârșit cu mâna ridicată. Dar nu pot să spun că este o pregătire anume. E pur și simplu de dorință. Am văzut că și intrigile. Knockout-ul vine fără să-ți dai seama. Am văzut că și intrările tale și ale fratelui tău sunt spectaculoase. Intrați în ring pe anumite melodii personalizate, aș putea să spun că sunt intrările. Și toate acestea fac parte dintr-un show, bănuiesc, nu? Da, sigur. Melodia este foarte atent aleasă ca să te pună acolo, să-ți dea o energie pozitivă, să te pună acolo în ring, să te concentrezi mai bine. Să poată să ți se ridice pielea când intri pe scena aceea și să poți să pui și spectatorul în asentimentul tău din momentul ăla. Contează mult lucrul ăsta, nu? Contează să intri pregătit total în ring acolo, cu toate elementele, chiar și o melodie contează, nu? Contează foarte mult să pui toate elementele în schemă ca să poți să te simți concentrat 100%. Orice detaliu contează. Din toate victoriile tale, care au fost cele mai importante? Care te-au făcut să te simți că ești pe drumul cel bun? Pentru că sunt convins, m-am uitat pe lista cu victorii, am văzut și anul tău 2014 și 2015 în care ți-ai apărat titlurile Super Combat. Unde crezi că au fost cele mai frumoase lupte și cele mai importante pentru tine? Narcis, eu tratez cu seriozitate fiecare luptă pe care o am, fiecare luptă este importantă pentru mine, dar așa în inima mea, cele la care mă gândesc deseori sunt cele pe plan internațional și sunt foarte importante pentru mine, pentru că am putut să confirm pe plan internațional și este foarte important pentru un sportiv. Am văzut că te-ai dus prin toată lumea să lupți. Nu ai stat numai acasă, nu ai fost așa un fel de protejat să lupți numai în România. Am văzut din Myanmar și Thailanda și China parcă. Ceva trebuie să te plimbi așa peste tot. Nu contează zgomotul acela din spate, este un zgomot plăcut oricum, de la copilul tău probabil. Spune și mie, prin toată lumea așa, unde au fost cele mai intense momente? Păi pot să spun că cele mai intense momente au fost în One Championship, promoția cu care sunt semnat acum, în Asia. M-am luptat până acum în Filipine, în Myanmar, în Birmania și în Malaezia. Pot să spun că luptele din zona aceea, unde au și luat naștere de altfel, au așa ceva nemai întâlnit, ceva exotic, ceva care să te facă să te simți în al nouălea cer. Pot să spun că sunt printre puținii români care au simțit emoția aceea care le aveai în fața televizorului când te uitai la galele K1. Exact aceeași senzație o am de fiecare dată când mă lupt acolo. Să fii înconjurat de 20.000 de fani, toți cu luminițe aprinse, toți urlând, țipând. E o senzație de nedescris. Și felul cum te tratează organizatorii de acolo, pot să spun că sunt împlinit din punct de vedere sportiv în momentul de față. Cu toate că mai am multe de spus în tână și mai am multe de spus. Alex, te rog frumos. Nu-i nimic. Spune-mi, te rog, revenind la promoția aceasta despre care ai vorbit. Ai avut și o victorie în 2019 în fața unui brazilian și am înțeles că și acum ai pregătit o altă luptă de mare semnătate pentru tine. Se va ține lupta asta? Pentru că uite-te și tu, acum aproape toate lucrurile sunt anulate în ceea ce privește sportul. Da,
se va ține lupta aceasta. E adevărat, după ce am avut două victorii la rând împotriva unor adversari foarte cunoscuți și foarte buni, care au fost mulți ani la rând în topul heavyweight, top 10, am reușit să mi obțin și un meci la centură. Și aceasta pot să spun că este o filă de istorie pentru România în momentul de față. Eu sper că se va ține, eu am anunțat că se va ține meciul. Este o promoție serioasă cu un buget de miliarde de dolari. Ei își vor continua activitatea după ce va trece această situație dificilă. Uite-te în ce vremuri trăim acum, pandemia asta schimbă practic globul. Cum crezi că va schimba lumea sportului și lumea kickboxingului în special? Pentru că acum parcă nu mai există ierarhii, nu mai există valori. Suntem, uite, obligați să stăm în casă, așa cum fac și eu și tu, în astfel de, cum facem amândoi în astfel de momente. Sunt normal, cât mai curând. Probabil că în perioada următoare, dacă se vor ține meciurile de kickboxing, ne vom lupta fără public, ceea ce este foarte, foarte îngrijorător pentru concentrarea unui sportiv. Dar important e că se vor ține, se vor relua activitățile, se vor relua meciurile. Sper să nu se schimbe nimic, sper să ca sportivii să-și reintre în cursul normal și totul să revină la normal. Ar fi o trecere foarte grea de la 20.000 de suporteri în tribună la doar oficialii și câțiva ziariști probabil. Cred că va trebui să te mobilizezi serios pentru a ajunge la forma aceea la care îți place să ajungi tu în astfel de momente. Mă gândesc că e altceva practic. Ești într-o altă scenetă acolo practic. Îți dai seama, eu sunt sportiv profesionist și va trebui să fac abstracție de felul acesta. Nu este ușor să te lupți fără spectatori în tribună. N-am mai făcut-o până acum niciodată. Sper să mă mobilizez cum trebuie. Am o echipă puternică în spate, am un psih puternic și dar sper totuși să nu se întâmple chestia asta. Da, eu m-am gândit că se va întâmpla acest lucru, dar sper să nu se întâmple. Am văzut că împreună cu fratele tău aveți și o școală aici în care învățați lumea să se lupte. Cum merge treaba acolo? Sau mă rog, cum mergea până să fiți opriți? Și dacă credeți că puteți să scoateți niște luptători care să vă urmeze? Sigur, sunt niște rezultate, dar aș vrea să vorbești tu despre ceea ce faceți voi acolo, tu și fratele tău. Sigur, în 2017 septembrie am reușit să ne deschidem și propria Academie de Arte Marțiale și suntem bucuroși că ne-am construit o echipă foarte puternică. Avem luptătorii foarte buni care vin din spate, precum Serghei Zanosiev, Mădălin Mogoș, Robert Hodea. Avem o generație de campioni care vin puternic din spate cu tot sprijinul nostru. Noi sperăm să ducem mai departe această ramură foarte frumoasă și ne dăm tot interesul să construim viitorii campioni și viitoare exemple de urmată societate. Te rog, în vremurile astea grele, îți mulțumesc în primul rând pentru amabilitatea cu care ai acceptat interviul acesta, așa în condițiile astea, prin telefon până la urmă. Spune-mi. Dar nu am foarte multe lucruri de făcut în perioada asta. Aș sta toată ziua cu tine să vorbesc aici. Da, exact. E plăcerea reciprocă. Spune-mi, te rog, în final, câteva vorbe despre pentru oamenii care iubesc acest sport și care sunt convins că și așteaptă idolii să se reîntoarcă în ring. Păi eu mereu m-am bucurat și sunt pe deplin mulțumit de toată susținerea fanilor mei și a susținătorilor kickboxingului. Eu le mulțumesc din suflet, le doresc un Paște fericit, le doresc multă sănătate. Le spun să urmeze recomandările autorităților și eu promit că atunci când totul va reveni la normal, le voi oferi aceleași meciuri spectaculoase. Același meci spectaculoase. Le doresc multă sănătate și să mă urmeze mereu îndeaproape. Să mă urmeze mereu îndeaproape, sigur. Îți mulțumesc încă o dată, Andrei Stoica, și îți urez o zi plăcută alături de familia ta, cum vor fi multe de acum încolo, măcar până pe 15 mai, cred. Mulțumesc, Narcis. Îți doresc sărbători fericite. Sărbători și fericite. Multă sănătate și multă liniște. Sănătate. Cred că de aici trebuie să plecăm cu toții. La revedere și mersi.